Sfânt este Tatăl nostru Dumnezeu, Sfânt este Domnul nostru Iisus Hristos și Sfânt este rugarea Duhului Sfânt în veci de veci. Amin. Doresc, dragă Biserica lui Dumnezeu, să nu ne fie greu și vă rog să vă ridicați în picioare, să citesc câteva versete din Psalmul 100 și cei ce aveți Scripturile la dumneavoastră, vă rog să deschideți la pagina 611, Psalmul 100. Strigați de bucurie către Domnul, toți locuitorii pământului. Slujiți Domnului cu bucurie, veniți cu veselie înaintea Lui. Să știți că Domnul este Dumnezeu, El ne-a făcut, a Lui suntem. Noi suntem poporul Lui și turma pășunii Lui. Intrați cu laude pe porțile Lui, intrați cu cântări în curțile Lui, lăudați-L și binecuvântați-I numele. Căci Domnul este bun, bunătatea Lui ține în veci și credincioșia Lui din iad în iad. Amin. Vă rog să ocupați locul în prezența Lui Dumnezeu. În seara aceasta, dragă biserică, suntem în casa de rugăciune și mulțumim Lui Dumnezeu pentru că El, amin, Dumnezeu, a pregătit această zi. Vă bucurați, dragă biserică, căci în seara aceasta suntem în casa de rugăciune. Aleluia! Să vă spun un lucru, poate alte țări, ca și China, ca și Japonia, țări comuniste, nu pot să se întâlnească la rugăciune, nu pot să se întâlnească. Și poate ei, dintre de-am auzit, și, dragă biserică, nu au această posibilitate să se întâlnească cum ne întâlnim noi. Și în această zi aș dori ca Dumnezeu să ne ajute să-i mulțumim Lui Dumnezeu. Doresc, dragă biserică, în această seară să fiu cât de scurs și să ating câteva puncte pentru ca noi să fim treji și să fim recunoscători față de Dumnezeu pentru că El ne-a binecuvântat. Aleluia! Aleluia! Slăviți să fie Domnul! Amin! La Dumnezeu, dragă biserică! Amin! Aleluia că Dumnezeu ne-a binecuvântat și seara aceasta doresc să fim într-un duc de rugăciune, într-un duc de mulțumire față de Dumnezeu pentru că El ne-a binecuvântat. Doresc, dragă biserică, în această zi să vorbesc câteva cuvinte despre fiți recunoscători față de cine? Față de Dumnezeu, pentru că El ne-a binecuvântat. Și doresc, dragă biserică, în primul rând, să fim recunoscători față de Dumnezeu pentru bunătatea Lui. Aleluia. Trebuie să fim recunoscători față de Dumnezeu. Aleluia. Dragă biserică, trebuie să fim recunoscători față de Dumnezeu pentru că El ne-a dat posibilitatea în seara aceasta să fim în locul acesta. Aleluia. Dumnezeu ne-a dat posibilitatea în această dimineață să ne trezim, așa e? Dumnezeu ne-a dat această posibilitate în această dimineață să vedem lumina. Poate alții n-au văzut lumina, dar noi în această dimineață am văzut lumina. Este o altă parte a Dumnezeu. Amin. Amin. În seara și asta dorim să fim răspunsători pentru bunătatea lui Dumnezeu, pentru că El ne-a dat hrană. Amen. Îi mulțumesc lui Dumnezeu pentru hrană care ți-o dă. Amen. Îi mulțumesc lui Dumnezeu pentru pâine care ți-o dă. Amen. Îi mulțumesc lui Dumnezeu pentru mâinile acestea care poate muncesc pentru mâinile acestea. Dragă biserică, în această seară dorim să fim recunoscători față de Dumnezeu pentru bunătatea Lui. Și a revărsat Dumnezeu bunătatea sa în seara aceasta peste noi. Amin. Și noi să-i mulțumim. Dragă biserică, dacă deschidem Psalmul 136, vedem iar un cuvânt deosebit care ne spune Scriptura. Psalmul 131, cu versetul 1. Doamne, eu n-am o inimă îngâmpată, nici priviri trufașe, nu mă îndelemnicesc cu lucruri prea mari și prea înalte pentru mine. Dragă biserică, în această seară doresc să fim recunoscători față de Dumnezeu, fie că avem puțin, fie că avem mai mult, nu trebuie să-i mulțumim lui Dumnezeu. Aleluia. Și pentru puțin și pentru mine, noi trebuie să-i mulțumim lui Dumnezeu. Aleluia. Pentru că El poate ne-a dat unora mai mult, unora poate mai puțin, dar tot ne-a dat. Și dorim în seara aceasta să fim recunoscători față de Dumnezeu, pentru că El ne-a binecuvântat, slăviți să fie Domnul. Dacă deschidem, mai dăm o filă în față, la Psalmul 136, spunem cuvântul lui Dumnezeu cu versetul 1 așa, lăudați pe Domnul, căci este bun, căci în viață ține îndurarea Lui, slăviți să fie Domnul. Dorim în seara aceasta să lăudăm pe Domnul, căci este bun. Aleluia.
Este bun, frate, este bun surorile mele. Avem un Dumnezeu bun, așa e? Avem un Dumnezeu care ne-a dat și nu ne lipsește nimic. Și dacă noi fi cele ceva de la Dumnezeu, El ne dă. Dar dacă este după voia Lui, slăvi să fie Domnul. Doresc în primul rând să fim recunoscători Lui Dumnezeu pentru bunătatea Lui. Să fim recunoscători pentru viața noastră, că și ne-a dat o viață. Ne-a dat o viață și în această zi ne-a dat o zi la viața noastră ca să fim recunoscători Lui, sigur să fim Lui. Pentru că tot ceea ce e în mine din mâna Lui este în slăvi să fie Domnul. Doresc, dragă biserică, să deschidem în 1 Ioan, capitolul 1, cu versetul 9. Cuvântul lui Dumnezeu spune astfel în versetul acesta, un cuvânt minunat, 1 Ioan, capitolul 1, cu versetul 9. Dacă ne mărturisim păcatele, El este credincios și drept ca să ne ierte păcatele și să ne curețe de orice nelegiuire. Aleluia! Aleluia! Doresc în al doilea lucru să-i mulțumim lui Dumnezeu și să fim recunoscători pentru că El ne-a dat iertare. Aleluia! Adu-ți aminte, dragul meu, poate cu ani de zile în urmă, atunci când te-ai rugat înaintea lui Dumnezeu și ai spus, Doamne, vreau în ziua aceasta să mă mărturisesc înaintea Ta. Și vreau, Doamne, să fiu într-o nouă viață, să încep o nouă viață cu Tine. Aleluia! Dumnezeu te-a dat posibilitatea ca să te rogi înaintea Lui, El să te ierte și în ziua de astăzi. Amin. Iertat, salvat și eliberat de toate lucrurile care erau în spate. În seara aceasta doresc ca Biserica Lui Dumnezeu să fie într-un duh de mulțumire. Oamenii în vremea aceasta nu mai sunt mulțumitori. Aleluia! Sunt mulțumitori, poate de soție, de bărbat, de copii, poate este unele persoane care nu sunt mulțumiți, poate de cei ce sunt în conducerea bisericii, într-o parte, în altă, nu sunt mulțumitori. Seara aceasta doresc ca Duhul de mulțumire, de recunoaștere, să vină în inimile noastre către Dumnezeu, biserica are nevoie de vremea aceasta, să mulțumească înaintea lui Dumnezeu. Dar știi, este bine să cerem, dar este bine și să mulțumim. Aleluia. Dar să știm cum să mulțumim. Să știm cum să mulțumim. Nu doar să ne rugăm așa, poate formalist, că Dumnezeu ne-a dat viață, că ne-a dat sănătate, nu, nu. Să ne rugăm dintr-o inimă sinceră și să ne zdrobim înaintea lui Dumnezeu și să spunem în seara aceasta, Doamne, suntem recunoscători că și Tu ne-ai dat iertare și în seara aceasta suntem eliberați, spălați prin cuvântul lui Dumnezeu, slăviți-Vă pe Domnul. Doresc în seara aceasta un lucru, Dumnezeu să spele biserica sa prin sângele sfânt de pe calvar, să ierte și să ne elibereze, căci cuvântul lui Dumnezeu și astăzi fiindcă are putere să vii să fie Domnul. În seara aceasta doresc ca Dumnezeu să lasă iertare peste noi și să ne ajute Dumnezeu, cum spune în Proverbe, capitolul 28, cu versetul 13, dacă ne mărturisim păcatele înaintea Lui și ne lăsăm de El ce facem, că putem îndurare, dar ne dorim în seara aceasta că vom pleca la casele noastre, dragă biserică, să nu mai păcătuim, nu să fim niște oameni fățarnici. Astăzi, să ne mărturisim păcatul și mâine înapoi să cadem în mocirile, nu? Dorim să ne mărturisim păcatul, să ne lăsăm de El și să căpătăm îndurare. Biserica lui Dumnezeu doresc peste aceasta să ceară îndurare lui Dumnezeu și Dumnezeu va lăsa îndurare slăvit să fie Domnul. Aleluia! Dragă biserică, dacă mergem în Ioan capitolul 3 cu versetul 16, spune cuvântul lui Dumnezeu așa aici, un cuvânt care trebuie să-l știm și pe de rost. Spune cuvântul lui Dumnezeu așa, fiindcă atât de mult a iubit Dumnezeu lumea, ca a dat pe singurul lui Fiu, pentru ca oricine crede în El să nu piară, ci să aibă viață veșnică. Amin. Dragă biserică, cel mai prețios lucru, cel mai mare lucru care l-a dat Dumnezeu pentru noi a fost mântuirea. Pentru mine personal, mântuirea este un lucru foarte mare. Aleluia! Să dea Dumnezeu mâna unui păcătos și acel păcătos accepte planul lui Dumnezeu. Aleluia! Și după ani de zile să fie în casa lui Dumnezeu și să te bucuri. Și să fie recunoscător
că Dumnezeu ți-a dat mântuire. Aleluia! Eu și în seara aceasta recunoscător. Aleluia! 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 Vreau să vă spun, fie că poate ai câteva zile când te-ai hotărât să vii la Dumnezeu. Și tu trebuie să fii recunoscător că Dumnezeu ți-a dat mântuire. Aleluia! Vreau să vă spun, este o chemare cerească. Nu oricine înțelege chemarea aceasta. Nu oricine înțelege chemarea aceasta, dar cei ce aud chemarea și acceptă planul lui Dumnezeu, după un timp, poate după câțiva ani, sunt recunoscători. Căci bunătatea lui Dumnezeu s-a revărsat peste noi și ne-a dat mântuire. Doresc în seara aceasta ca Dumnezeu să ne ajute să fim recunoscători pentru mântuirea care Dumnezeu ne-a dat. Aleluia! Dumnezeu ne-a dat o mântuire, să ne ajute Dumnezeu, dragă biserică, să putem ca mântuirea aceasta să o păstrăm până la sfârșit. Aleluia! Era un caz undeva aici în țară, aproape de Suceava, un frate de 71 de ani, dacă nu greșesc, a umblat pe calea aceasta pocăinței, a predicat, a avut multe daruri. Și a fost un om, să spun așa, într-un rang înalt ridicat de Dumnezeu. Și la vârstă de 71 de ani, nevegheria, diavolul te așteaptă pentru ultima clipă și îți ia mântuire. Vreau să vă spun, diavolul l-a urmărit până la vârsta de 71 de ani. Și la vârsta de 71 de ani a căzut în păcatul de turbii. Și apoi, după un timp, a murit. Și oare unde o plecat, frații mei? Unde o plecat? Diavolul. Diavolul te urmărește până la sfârșit. Până în ultima zi și vrea să-ți ia viața aceasta în urmăciță. Dragii mei, doresc în felul aceasta ca Dumnezeu să ne ajute să putem să veghem, să fim atenți, ca nu cumva după o vârstă, poate înaintate în pocăință. Păi acum te lauzi că ai 50 de ani de pocăință. Nu te lauda. Mulțumește Dumnezeu că El te-a ajutat până la vârsta aceasta să mergi. Aleluia! Se mulțumește Dumnezeu că El te-a ajutat până la vârsta aceasta să mergi. Și să te ajute Dumnezeu și pe mine și pe tine. Aleluia! Să putem să înaintăm în continuare. Să fim cu băgare de seamă. Și să fim recunoscători față de Dumnezeu că și El ne-a dat mântuire. Slăviți să fie Domnul. Vreți, dragă biserică, să mergem și în Luca, capitolul 6, versetul 19. Un alt cuvânt care spune Scriptura. De ce trebuie să fim recunoscători? Luca, capitolul 6, versetul 19. Și tot norodul căuta să se atingă de el. Pentru că din el ieșea o putere care îi vindeca pe toți. Doresc în seara aceasta să mai fim recunoscători pentru ceva. Să fim recunoscători că și Dumnezeu ne-a vindecat. Aleluia! Ne-a vindecat, aleluia, sufletește, ne-a scos din păcat, ne-a dat un nume în cer, dragii mei, numele nostru este scris, să vii să fie Domnul. Doresc ca Dumnezeu în Cartea Sfântă să-L mențină până la sfârșit, nu cumva până la o vârstă în care ai mers și ai spus sunt tare, pot să merg să miruiesc și la vârstă poate înaintată să caz într-un păcat și să-ți pierzi mântuirea. Nu doresc lucrul acesta. Doresc, dragul meu, să fii sănătos toată viața pe partea aceasta domnișească. Aleluia! Vreau să vă spun că nu este ușor să fii un creștin autentic, adevărat. Dacă îți place să umbli și cu lumea și în casa lui Dumnezeu, să mergi pe ambele părți, vreau să spun că nu vei ajunge unde îți dorești cu adevărat. Doresc în seara aceasta ca Dumnezeu să ne ajute să putem să fim sănătoși în plan domnicește. Doresc ca Dumnezeu să ne ajute să fim, dragii mei, sănătoși spiritual. Doresc ca Biserica lui Dumnezeu în locul acesta să fie suflete, persoane sănătoase. Prea multe persoane bolnave sunt în casa lui Dumnezeu. Dragii mei, doresc ca Dumnezeu în seara aceasta să vindece. Să vindece persoanele bolnave sufletește.
Aveam un cuvânt de seara aceasta, dar nu-mi ajunge timpul. Poate Dumnezeu va da o altă șansă, altă dată, tratament pentru boala spirituală. Avem nevoie de tratament și seara aceasta Dumnezeu să se îndure de noi. Aleluia! Mulțumim lui Dumnezeu și vrem să fim recunoscători pentru un bun lucru. Că cine i-a vindecat? În seara aceasta a fost mărturii. A fost mărturii cum Dumnezeu s-a atins, a vindecat, a eliberat, i-a scos poate din boli care doctorii nu mai spuneau că nu este nicio șansă. În seara aceasta doresc ca Dumnezeu să ne ajute, dragii mei, să fim recunoscători că cine ce-a făcut, i-a vindecat, ferește. Este val din partea lui Dumnezeu să fim vindecat. Și eu am fost vindecat. Și în seara aceasta vreau să fiu într-un duc de recunoaștere față de Creator. Că cel ne-a binecuvântat. Și suntem în seara aceasta recunoscători față de Dumnezeu. Vă întreb, sunteți recunoscători față de Dumnezeu? Și nu e la adevărat urmește și sufletește? Să vin să fie Domnul. Doresc ca Dumnezeu să ne ajute să mergem înainte cu această recunoaștere. Este frumos. Atunci când ne recunoști lui Dumnezeu că El este Sabaot, că El a lucrat în viața ta, El, Dumnezeu, se bucură. Tu nu te bucuri că Dumnezeu îți dă viață și El se bucură. Atunci când vede că copiii Lui îi mulțumesc, sunt recunoscători, sunt un duc de mulțumire să vii să fie Domnul. Domnul să ne ajute să putem să fim recunoscători. Dacă deschidem în Coloseni capitolul 1, ce zice pe Scriptura dumneavoastră, deschideți împreună cu mine, este bine să avem Cartea Sfântă la noi, să putem să urmărim Cuvântul lui Dumnezeu. Coloseni capitolul 1 cu versetul 5. Din pricina nădejdii care vă așteaptă în cerul și despre care ați auzit mai înainte în cuvântul adevărului, Evangheliei. Spune Cuvântul lui Dumnezeu așa, din pricina nădejdii care vă așteaptă în cerul. Doresc în seara aceasta, dragă biserică, să fim recunoscători încă pentru un lucru. Pentru că avem nădejde. Dumneavoastră mai aveți nădejde? Dumneavoastră mai aveți nădejde că Domnul va reveni? Dragă biserică, doresc ca Dumnezeu să ne ajute să putem să trăim cu nădejde aceasta vie. Nu o nădejde înșelătoare. Aleluia! Ne trăim nădejde vie, că tot ce facem va fi scris în ceruri și într-o zi vom primi răsplată din partea lui Dumnezeu. Noi nu facem nimic în zadar, dragă biserică. Nu venim la adunare doar să ne aflăm în treabă, poate avem alte treburi. Ne venim la adunare să ne închinăm înaintea lui Dumnezeu, să-i mulțumim înaintea lui Dumnezeu și să spunem, Doamne, îți mulțumim că avem o nădejde vie. În seara aceasta, Dumnezeu, să lasă nădejde vie în inimile noastre, ca totdeauna să trăim cu nădejde aceasta vie, dragă biserică. Prea multe suflete și-au vândut nădejdea și eram să dea de vorbă chiar cu câteva suflete mai în vârstă. Erau câteva suflete mai în vârstă și câteva surori. Și erau pe calea Domnului de mult timp. Și întreb, soră dragă, dumneavoastră mai aveți nădejde că Domnul vă va mântui. Și spunând așa, eu știu ce să zic. Dacă Domnul va vrea să mă ia în rai, să mă ia. Dacă nu va vrea, nu va vrea. Și o întreb, păi dumneavoastră de atâția ani umblați pe care lui Dumnezeu. Și ăsta este un răspuns pozitiv. Este un răspuns care să te convingă pe tine personal că vei ajunge în cer? Și a spus, Doamne, ai milă și lasă nădejde și peste ea și peste noi. În seara aceasta doresc ca Dumnezeu să lase nădejde aceasta vie peste noi. Să credem că-și Domnul va mai veni, să credem că orice zi care suntem înaintea lui Dumnezeu, suntem înaintea prezenței lui Dumnezeu în zi, Dumnezeu nu va răsplăti. Dragi frate, dragă soră, vreau să spun fiecare minut, fiecare secundă Dumnezeu nu va răsplăti, dar să fie orele și timpul care venim înaintea lui Dumnezeu, să fie în sinceritate. Asta e important. Că poți să vii și sâmbătă, poți să vii și joi și marți și când vrei să vii la adunare, dacă nu ești sincer și dacă nu ai o viață de sfințenie, de trăire cu Dumnezeu, vreau să spun că totul este în zadar. Aleluia! Totul este în zadar, dragii mei. Cântarea ta poate să fie o cântare foarte frumoasă. Predica mea poate să fie o predică foarte frumoasă.
Mie nu mi-este de folos nimic dacă eu nu sunt sincer. Dragii mei, doresc în seara aceasta să fim sinceri cu noi înșine. Dumnezeu să aibă milă de noi. Dumnezeu să se îndure de noi. Doresc, dragă biserică, să fim conștienți că în vremea aceasta este nevoie să fim sinceri noi cu noi. Poate pe ei păcălim pe frate, surori, așa e plac tinerilor să mai păcălească, poate pe prezbite, pe păstor, dar pe Dumnezeu nu poți să-L păcălești. De Dumnezeu nu poți să-L amăgești, dragul meu. Dumnezeu îți cunoaște viața și îți cunoaște starea. În seara aceasta doresc ca Dumnezeu să lase peste noi un duc de recunoaștere. Să-i mulțumim lui Dumnezeu pentru că ce suntem, suntem prin El. Poate ai ajuns poate la o statură mai înaltă, Dumnezeu te-a ridicat poate mai sus. Dragul meu, în seara aceasta doresc și eu și tu să ne zdrobim înaintea lui Dumnezeu. Să ne creim înaintea lui Dumnezeu. Și să nu ne umflăm de mândrie. Să spunem, Doamne, unde am ajuns, cine sunt, nu? Doresc ca și eu și tu, care ești în bancă, să ne zdrobim înaintea altarului lui Dumnezeu. Să vărsăm în lacrimi fierbinți și să spunem, Doamne, dacă sunt în locul acesta, este doar prin harul Tău. Dacă sunt slujitor al Tău, este prin harul Tău. Doamne, eu nu sunt nimic, eu sunt țărână. Dacă Dumnezeu vrea seara aceasta să-mi ia suflarea, îmi ia seara aceasta suflarea, noi nu putem să fim stăpâni peste suflarea noastră. Nu. Și Dumnezeu este acel care ne-a dat viața, slăvit să fie Domnul. Doresc să închei. Am primit câteva cuvinte din partea lui Dumnezeu și l-am notat mai de mult și spune cuvântul așa. Poate am mai spus, nu știu, dar mai repede odată, poate dacă am mai spus, după o viață de lacrimi, de tristețe, de suspin, avem o nădejde, dar nu una înșelătoare, ci o nădejde vie. Aleluia! Aleluia! Căci vom ajunge acolo unde ne-am pornit. Aleluia! Noi, copiii lui Dumnezeu. Doresc ca nădejdea aceasta să fie peste noi, în familiile noastre, în viața noastră și în seara aceasta, când vom pleca la casele noastre, să ne rugăm înaintea lui Dumnezeu, tu, familia lui Dumnezeu, să-i mulțumesc lui Dumnezeu și să fie recunoscător. Slăviți să fie numele Domnului.